Vărsătorii își impun punctul de vedere într-o discuție în contradictoriu cu persoana iubită, nu vor nici în ruptul capului să lase de la ei și foarte bine fac. Peștii abia așteaptă sfârșitul de săptămână, pregătesc o petrecere surpriză pentru cineva drag și nu mai au răbdare până la eveniment. Berbecii au cam supărat pe cei din familie cu niște decizii pripite și pot avea ceva discuții aprinse din această cauză. O zi foarte bună pentru o discuție deschisă cu partenerul de viață în cazul taurilor, ar putea fi vorba chiar de o mutare împreună. Gemenii trebuie să își aleagă cu mare grijă cuvintele în discuțiile cu persoana iubită astăzi. Relația cu jumătatea lor stă pe un butoi cu pulbere din cauza unor gesturi nepotrivite ale lor. O zi perfectă pentru ca racii să își pună ordine în gânduri, cineva încearcă să le influențeze deciziile și simt că este nevoie să gândească mai limpede. Leii sunt norocoșii de astăzi în dragoste, cum spuneam, relația lor pare să depășească norii negri din ultima vreme, iar ei să redescopere omul de care s-au îndrăgostit. Fecioarele sunt sfătuite să dea curs unei invitații la o cafea ori la un eveniment privat, pentru că au mari șanse ca o persoană cunoscută acolo să le facă ochi dulci. Un sfârșit de săptămână perfect îi așteaptă pe nativii Balanță. Astrele prevăd o călătorie departe de casă alături de jumătatea lor, unde se vor putea bucura unul de celălalt. Nu atât de bine stau scorpionii în plan sentimental, pentru că povestea lor de dragoste spun astrele că ia o turnură nefericită și este posibilă o despărțire cu lacrimi. O călătorie îi așteaptă astăzi și pe săgetători. Acești nativi vor din suflet să revadă o persoană dragă și vor face totul să ajungă la ea, chiar dacă vor întâmpina ceva obstacole. Capricornii par să își regăsească în sfârșit echilibrul sentimental, pentru că au avut parte de o perioadă agitată și plină de confuzie în ultima vreme, însă de astăzi astrele spun că se liniștesc apele.